furia este de mai multe feluri. Este furie rece, este furie fierbinte, este furie manifestă, este furie internalizată. Deasupra trenului există acel fir și toată acea tensiune electrică și-a găsit drumul spre pământ prin corpul lui. Eu îți schimb perspectiva. Darius m-a învățat ce înseamnă să nu renunți la visul tău. Cum ajungi tu pe un om să-l duci într-o stare de furie? Copilul de acum 12 ani a făcut un PTSD. Cel mai des întâlnit comportament este comportamentul agresiv și de furie. Dar există la un moment dat ca emoția să fie mult prea puternică și să nu mai țin cont că am alternativă? Da. Furia înseamnă încălcare flagrantă și repetată a. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la un nou episod din podcast pentru suflete. Astăzi o am invitată pe Ximena Ștefan, care vine să ne vorbească despre lucruri pe care noi le-am știut, dar de fapt nu le-am știut până acum. Și ea se definește prin coerență între discurs și practică. Este cea care a creat parte din ea, școala Axis Altea, și nu doar că a creat ceva util pentru oameni, dar a făcut un lucru greu de înțeles, și anume că s-a asociat cu un soldat ca să poată să-și ducă misiunea mai departe și să accelereze conform destinului. Bună seara! Bună seara, Mădălin! Aș începe prima dată prin a te recunoaște că îți asumi să pui în aplicare tot ce știi și să oferi oamenilor ocazia să beneficieze de toată cunoașterea pe care cu siguranță nu ai dobândit-o prin ușor. Cum aș putea altfel decât așa? Pentru că altfel ar fi niște cuvinte repetate, nu? Altfel se transmit cuvintele trăite. Am o vorbă și anume că mi-e mult mai ușor să le fac cunoștință oamenilor de acasă cu omul invitat care este în fața mea decât cu omul profesionist care stă aici. Aș vrea să aflu așa în câteva cuvinte care sunt lecțiile pe care tu le-ai învățat încât să aprofundezi cunoașterea pe care astăzi o dai mai departe. Prima și cea mai dureroasă a fost că sunt copil unic la părinți. Singurătatea, deși pe unii îi calmează sau unii o caută, pentru mine a reprezentat o perioadă lungă de greu. A doua lecție a fost că după ce am terminat liceul, am picat la 3 facultăți în același an. Am refuzat să mă mai duc vreo 3 ani, după care când mi s-a oferit ocazia, am spus la ce aș putea eu să mă duc? Psihologie. De ce să mă duc la psihologie? Da, stai să vezi, pot să mă duc la psihologie ca să aflu de ce nu mă iubește tata. Următoarea lecție a fost când aveam 30 de ani și nu știam ce să mai fac cu viața mea. Și am făcut o alegere pe care aș fi putut să o fac diferit. Dar în urma căreia au rezultat 3 copii minunați. Următoarea lecție a fost acum 5 ani, când copilul meu numărul 2 s-a electrocutat pe tren. Și următoarea lecție a fost în noiembrie 2024. Când? Când l-am întâlnit pe Darius Decebal și viața mea profesională a luat
o cu totul altă direcție. Simena, îți mulțumesc foarte mult că ai putut să vorbești despre aceste lucruri și vreau să te întreb acum dacă facultatea de psihologie Mhm. te-a ajutat să înțelegi real de ce nu te-a iubit tata. Nu m-a ajutat. La facultatea de psihologie te duci și citești metri cub de cărți. Înțelegi lucruri despre tine, dar lucruri teoretice. Ceea ce ajută foarte mult este sinceritatea și acceptarea unui adevăr pentru care de foarte puține ori ești pregătit. Mhm. Iar eu am înțeles, e adevărat în timpul facultății, dar nu datorită facultății, ci a oamenilor din jurul meu, am înțeles că de fapt tata mă iubea în felul lui, dar nu se manifesta așa cum voiam eu Mhm. sau cum aveam eu nevoie. Și aici s-a creat un conflict și o ruptură. Dar de ce? Între ceea ce am realizat, că tata mă iubește, și de ce nu se manifestă. Ok. Păi adică, dar de ce nu se manifestă? Și asta a fost parcursul pentru care eu sunt recunoscută, inclusiv în ziua de astăzi, de a pune o grămadă de întrebări. Am început cu mine. Super. După mi-ai spus că au urmat și alte evenimente, însă mi-a rămas în minte ultimul eveniment de care mi-ai spus și acela în momentul în care, din punct de vedere profesional, a intrat pe calea ta. O numim așa, că ai spus-o cu atât de multă siguranță, că de obicei lucrurile evoluează profesional în momentul în care ești pe calea ta. Și mi-ai spus că ai început asocierea cu domnul Darius Decebal, dar ușor controversată în societate. Ușor, Spunem drăguț. Nu este ușor și nu a început. Atunci a fost doar începutul, nici măcar momentul zero, pentru că mi-a luat mult să mă hotărăsc. Mi-a luat un an Wow! să mă hotărăsc, Să te hotărăști sau să convingi? să mă hotărăsc, să mă conving, să mă Motivezi. nu știu, orice, să mă ranforcez, Ok. să nu mai am nicio îndoială. În noiembrie 2024 am început o serie de live-uri pe TikTok. Mhm. De ce? La îndelungi insistențe ale oamenilor din jurul meu, eu spuneam, nu, domne, nu merge, nu se poate, nu există, nu, ce să zic eu, nu există așa ceva. Și o lună de zile m-au tot presat, m-au tot pisat. Și într-o seară am zis, bine mă, hai, gata, facem. Facem și gata. Și în seara aceea am vorbit, coincidență, despre sindromul de stres post-traumatic. Am început cu stresul, la modul general, era ceva ce în perioada aceea studiam datorită evenimentului de acum 5 ani. Ce înseamnă stresul, ce înseamnă stresul cronic, ce înseamnă sindromul de stres post-traumatic, adică PTSD-urile. Și vorbeam. Și eu nu știam nimic despre platformă, dar vorbeam, ca și cum țineam curs. Eu fiind obișnuită să țin cursuri. Și a intrat Darius pe live. Am început să vorbim eu ce să cred, ce să înțeleg, nu știam ce trebuie să fac, nu știam nimic. După care au început o serie de discuții pe teme TikTok, cum se setează live-urile, ce trebuie făcut, cum trebuie. Adică, subiecte tehnice. Da, care pe mine mă depășeau cu desăvârșire, nu înțelegeam nimic. Eu zic, păi, eu sunt pusă să vorbesc. Restul ocupați-vă că nu mai bat capul și cu asta. După care el, cam o lună și jumătate, am vorbit exclusiv prin mesaje pe WhatsApp și pe așa. Și el mă tot întreba subiecte de psihologie. Eu nu prea înțelegeam ce vrea, de ce mă tot pisează atât, de ce... Înțelesesem, îmi spusese că a fost în
armată, că a fost în legiunea străină, eu aceeași preconcepție, legiunea străină. Legiunea străină. La începuturi, legiunea străină a fost făcută, alcătuită din fugari, din pușcăriași, din criminali, din scursări societății. 1800 și ceva. Și aveam această imagine. Știam că el a luptat pentru că îmi spusese și ziceam, băi. După care mi-a dat să citesc cartea lui, Un suflet, două imnuri. Mi-a cerut părerea. Eu am zis, eu nu am timp să citesc așa ceva, eu am alte treburi. Și m-a tot întrebat, m-a tot pisat, m-a tot așa. Și am zis, bine, a venit vacanța de Crăciun și am zis, bine, am pauză acum, hai să citim. Și am citit-o 2 zile, 3 maxim, că m-am reluat niște capitole. Și la un moment dat, el mi-a scris, am zis, eu i-am spus, am citit capitolul și îi dădeam pe măsură ce citeam și la care el într-o seară mi-a răspuns că cum adică ați citit? Îmi vorbea cu dumneavoastră atunci. Ați citit cartea în 2 zile? Da. Păi cum ați citit așa repede? Dar nu știu dacă sunt oameni care să citească cartea într-o lună. Cartea aia ar trebui făcut film instant, nu mai stați pe gânduri, De acord. Netflix cel puțin. De acord. 100% de acord. N-ai cum să nu o citești, N-ai. nu mănânci, Nu, te mai speli, nu mai dormi. Exact. Acum, eu am citit-o de-a lungul timpului, am recitit-o, dar în perioada aceea am citit-o de 2 ori. Odată ca să văd care este subiectul și așa, după care am citit-o altfel cum, decât din punct de vedere al psihologului. Ei, și mi-a plăcut. Ce mi-a plăcut cel mai tare a fost faptul că omul era sincer. Cu toate ale lui, că nu-l absolvim de nimic, dar era sincer. Și atunci a fost prima dată când am ridicat sprânceana și am zis, interesant. După care, în ianuarie 2025, eu trebuia să fac o tabără de recunoaștere de sine și n-aveam pensiune. Iar de Crăciun, într-un live, mă rog, a fost așa mai mult o distracție, oamenii spuneau că ce ar fi să ne întâlnim și noi așa, să vedem, și eu am spus, băi, hai, cine aduce ce aduce, și știi, a fost așa ca o distracție. Și așa a început Școala Axis Altea. O distracție pe un live, care după aceea s-a transformat într-o distracție într-un loc rezervat datorită lui. A scris pe live că am un prieten care are o pensiune și e foarte frumos și nu știu ce. După care cineva, o fată de pe live, a zis, păi dacă tot ne strângem acolo, nu vreți să ne țineți și un curs? Că tot ne strângem acolo și tot vrem să vă cunoaștem, adică pe mine. Și am zis, păi despre ce să vă vorbesc? Păi ce ne spuneți în live-uri, dar ne dați niște exerciții? Și am zis, ok. Când să ne vedem? Păi sărbători, păi Sfântul Ion, păi nu știu ce, hai să vedem când este primul weekend în care toată lumea ar fi liberă. 3 zile, vineri, sâmbătă și duminică. Darius a spus că a vorbit cu prietenul lui atunci în live-ul acela și a zis că are weekendul 16, 17, 17, 18 sau pe acolo, ianuarie. Și așa s-a născut Școala Axis Altea. Deci să înțeleg că în ianuarie 2025, Da. adică acum un an, Da. a fost primul curs făcut împreună. Tabără. Tabără. Doar eu de data aceea, pentru că el era plecat în Franța, dar lui se datorează cumva grăbirea și organizarea. Pentru că eu mai târiam. Dar da, weekendul trecut noi am aniversat un an de Școala Axis Altea, au venit oameni care ne cunoșteau doar de pe net, doar din live-uri, doar prin intermediul cărților, și am fost 18 oameni. Adică au venit din toată țara, au venit oameni din Timișoara, au călătorit toată noaptea ca să stea 24 de ore cu noi și după aia să călătorească din nou toată noaptea. Dar pentru ce te apreciau oamenii înainte să îți spună, Ximena, intră și fă live-uri? Păi asta cred că ar trebui să intre pe ei. Nu știu. Care era motivul? Ceva vedeau în tine?
Adică aveai un scop cumva, băi, aș intra, n-aș intra, de ce aș intra, ce pot real să rezolv? Cred că este un răspuns mai amplu și o să ți-l dau în stilul meu personal. Te rog. 1. Eu am un stil mai puțin scorțos. Uh-huh. Eu vorbesc din rolul omului care înțelege, nu neapărat de la înălțimea profesiei. Uh-huh. Păstrez limitele, distanța, dar am eu o vorbă pe care studenții au preluat-o, eu nu pot să te scot din iadul tău, dar mă așez acolo jos lângă tine, în mocirla ta și stau acolo până când ieși. Uh-huh. Îți arăt calea, îți spun de ce să ieși, îți dau și niște metode, dar munca aia foarte murdară și urâtă tu trebuie să o faci. Dar cu mine lângă tine. Îmi spuneai că te simți bine când pui întrebări. Și îmi amintesc că am avut o conversație telefonică în care vorbeam noi despre ce, de ce, cum, până să aflăm la ce ne folosesc întrebările în viața noastră. Îmi spuneai ceva despre PTSD-uri. PTSD. Sindrom de stres post-traumatic. PTSD-ul este prescurtarea din post-traumatic din limba engleză. Stress disorder. PTSD. Ok. Și să înțeleg că este un program. Nu, PTSD-ul este o tulburare Da. pe care o trăiesc repetitiv oamenii care trec prin situații extrem de stresante și traumatizante. Fie cei care au meserii foarte riscante, fie oameni normali care trec prin situații care le dau viața peste cap. Diagnostice brutale, accidente, despărțiri. Când s-a accidentat, copilul meu avea 11 ani și jumătate. A fost o modă pe TikTok, o provocare, să se urce pe tren să facă selfie. El fiind mai năzdrăvan, a cedat insistențelor unui prieten. Nenorocul lui a fost că era o zi înnorată, cu foarte multă umiditate în aer și faptul că avea un hanorac cu fermoar de metal. Acesta a fost nenorocul lui, dar fermoarul de metal a fost și cel care i-a salvat viața. S-a urcat pe tren. Prima dată s-a așezat pe burtă fără să se ridice în picioare. S-a dat jos de pe tren și și-a forțat norocul urcându-se și a doua oară. Și a doua oară s-a ridicat în picioare și a deranjat norul de tensiune electrică. În jurul, deasupra trenului există acel fir și prin el trec 29.000 de volți. Câmpul de tensiune care se creează în jurul acelui fir este aproape palpabil, iar el în momentul în care s-a ridicat în picioare și fermoarul de metal s-a transformat în paratrăznet și toată acea tensiune electrică și-a găsit drumul spre pământ prin corpul lui. A căzut pe tren, i-au luat hainele foc, a luat foc și prelata, asta a fost al doilea mare noroc, faptul că nu s-a urcat pe un vagon metalic, ci pe unul cu prelată și a ars până când a venit Cătălin, care a fost luminat, nu știu, a fost inspirat, a fost
nu știu cum, că nu știa ce să facă, dar n-a pus mâna pe vagon, ci a zis: dă-ți drumul în brațele mele. Din ce au povestit martorii, în momentul în care s-a produs descărcarea electrică s-a auzit un pocnet foarte puternic, după care fiica mea, sora lui mai mică, a țipat foarte tare și oamenii care erau pe partea cealaltă de șinele de tren s-au alarmat și au venit. Încă mai era conștient, i-a răspuns lui Cătălin, l-a văzut, i-a spus: ajutați-mă, asta știu de la Cătălin. Cătălin i-a spus: dă-ți drumul în brațele mele, el începuse să alunece cu capul în jos, deci prelata vagonului este curbă, el deja începuse arzând să alunece cu capul în jos și l-a întrebat sigur și el a zis: da, dă-ți drumul în brațele mele. Și în momentul în care și-a dat drumul, tot curentul electric care era în corpul lui s-a descărcat prin Cătălin și s-a dus către pământ. Cătălin a fost ars pe față, pe gât, pe braț și pe mână. Iar copilul meu a avut arsuri pe 60% din suprafața corpului, arsuri de gradul 4. Bun. Această întâmplare ai început să mi-o spui după ce ai început să-mi spui cu ce se ocupă PTSD-ul. Da, pentru că, deși avea 11 ani și jumătate, la 8 luni de la accident, copilul de acum 12 ani a făcut un PTSD. Copil fiind. Îmi poți spune, te rog frumos, cum se manifestă acest PTSD în oameni, ca să putem identifica că s-ar putea să spunem, nu știu cum se manifestă, încât să spun ce am putea spune noi, dar mă gândesc că am o zi mai rea, am burnout, am depresie, adică am putea oricând să ne dăm cu părerea că avem altceva. Nu se poate confunda. Spune-mi tu, te rog frumos, ce înseamnă, cum se manifestă. Cel mai des întâlnit comportament este comportamentul agresiv și de furie. Okay. Orientată către sine sau către ceilalți. Oamenii care sunt mai echilibrați sau au susținere își îndreaptă furia către sine. Oamenii mai echilibrați își întorc furia către sine. Mm-hmm. Ok. Și vreau să îmi spui de la ce vârstă poate să apară. Copilul meu avea 12 ani. Am înțeles, doar că acolo a fost un eveniment care aș vrea să știu dacă ai văzut cazuri de copii. Știi, trăim într-o lume unde divorțurile sunt deja clișeice, nu normalitate. Așa. Și sunt copii, 2 ani, 3 ani, 4 ani, 5 ani, care trec prin această ruptură și vreau să știu dacă un copilaș de genul acela ar putea să treacă printr-un episod. La 2 ani, nu. Spre 5 ani, da. Deși la 2 ani poate internaliza destructurarea mediului. O internalizează, se transformă în interior și mai târziu, când va începe să-și creeze reperele exterioare, o să încerce să manifeste, dar nu va fi atât de violent. Vor fi niște comportamente deviante, dar nu la modul de PTSD efectiv. Copilul mare, 5 ani, 6 ani, cu cât crește în vârstă, cu atât crește incidența PTSD-ului. Ok. Ce am putea, prin ochii tăi, să recunoaștem într-un copil și să spunem, hai să merg cu el la control? Ce acțiuni mi-ar da de bănuit? Furia. Repetată, destructivă, autodestructivă. Doar într-un anumit context. Că mă gândesc că și furia poate să apară în momentul în care nu iese să pună toate puzzle-urile într-un loc, când nu primește ecran, când nu are
mâncarea favorită? Nu știu. Aceea nu-i furie. Ok. Aceea este frustrare. Vorbesc despre asta în programul dedicat furiei în școala Axis Altea. Vorbim pe partea eu psihoemoțională și Darius pe partea de execuție și disciplinare. Sunt niște etape. Furia este penultima. Ok. Este iritare, este frustrare, este furie și este turbare. Wow. Iritarea care poate să însemne m-a deranjat un ton, dar în secunda 2 am uitat. Deci este momentană, trecătoare, am uitat-o, nu mai aduc aminte. Și este crescând treptat către frustrare. Frustrarea la fel are etape până să ajungă la furie. Furia este de mai multe feluri. Este furie rece, este furie fierbinte, este furie manifestă, este furie internalizată și după aia este turbarea. Nu am alt cuvânt. În engleză este termenul rage. Da? Este acea în care totul se întunecă și reacționezi foarte aproape de instinct animalic, mături totul în jurul tău, după care fugi o lună de zile, te ascunzi și... Deci sunt etape. Ceea ce mi-ai descris la copil este frustrare pe diverse intensități. Ne referim la furie. Dă-mi un exemplu, te rog. Când a intrat în PTSD, copilul meu a luat cuțitul și l-a înfipt în piept, urlând de furie. Că nu mai suportă, că s-a săturat, că asta nu-i viață, că el nu este om, că este un schelet ambulant, că nu s-a exprimat așa, dar în sensul de că nu este funcțional și l-a înfipt în piept. Asta este furia. Asta este furia soldaților. Bine, ei se duc, se bat sau beau sau o dau pe droguri sau se închid în casă sau din contră își îndreaptă furia către persoane, le provoacă, le rănesc ei, soldații rănesc persoanele. De ce? Pentru că este exact acel efect de paratrăznet, pentru că nu știu cum să direcționeze toate aceste trăiri. Prin ce etape trece un om care vine și lucrează cu voi pentru a rezolva aceste, nu știu să le spun, aceste ghinioane? A să fiu blând. Întrebarea ta are două părți. Se lucrează teoretic și acolo se lucrează mai mult cu mine și cu Darius, dar el este orientat foarte mult spre practică. Și, de exemplu, îmi permiți să-ți dau un exemplu? Te rog. Pentru că vorbim despre furie și despre acest PTSD, o să iau programul Furia. Noi avem program pentru furie și gestionarea ei. De ce? Pentru că în practica mea, acum și în februarie împlinesc 16 ani de practică, am văzut că stilul de viață actual în societate generează foarte multă frustrare, care, nefiind canalizată corect, inevitabil duce la furie. Și nu mai este accidental, este repetitiv acest comportament. Și atunci am creat împreună cu Darius acest program despre furie și gestionarea ei. Și cum începem? Începem cu un curs introductiv de 2 ore online, în care, exact cum am făcut cu tine, explicăm iritarea, frustrarea, furia, turbarea. De câte feluri e furia, cum se manifestă, de ce? Pentru că astea te ajută să o identifici la tine. Eu nu te arăt cu degetul și îți spun, uite, tu ai simptomele 1, 2, 3, 4 și îți spun un diagnostic, o etichetă. Eu îți dau cunoaștere și tu recunoști la tine. Asta face școala Axis Altea. Eu nu mi-am propus să te schimb pe tine, să-ți schimb viața sau modul de gândire. Nu! Eu îți schimb perspectiva asupra vieții, asupra ceea ce trăiești, asupra ceea ce poți să faci diferit. După aceea urmează un curs aprofundat, 4 ore, online. Vedem mecanismele, vedem declanșatorii, vedem
manifestările, vedem consecințele în tine, tu care ești furios. Pentru că furia este orientată preponderent în exterior, dar este orientată și în interior și atunci devine autodistructivă. Și care sunt consecințele? 1, 2, 3, 4. Și când apar consecințele astea, ce putem să facem? 1, 2, 3, 4. După care urmează tabăra efectivă. 3 zile în care lucrezi cu mine și cu Darius. Eu te duc în furie, el te învață cum să o canalizezi. Cum să o descarci de semnificație, să rămână energie pură, după care intri din nou pe mâna mea și îți spun ce să faci cu energia aia care nu mai are nicio semnificație pentru tine și poți să o folosești în favoarea ta. Incredibil, foarte mult rezonez cu tot ceea ce spui și Mulțumesc. te recunosc că puneți cu atât de multă luciditate un program funcțional în care să ajute oameni și dați o explicație la fiecare pas și încă o dată spun în mintea mea că nu este întâmplătoare această fuziune între tine și Darius, pentru că văd câtă putere aduce el acolo, mai ales în partea practică, o putere nativă pe care o are în primul rând. Mulțumesc. Că nu cred că a stat în armată cu cărțile pe acolo. Mă îndoiesc asta. O fi jucat el acolo niște cărți, dar na. Corect. Pentru că tot am vorbit despre Darius. Așa. Vreau să știu ce ai învățat tu real de la Darius. Pentru că el e cumva reacția la tot ce pui tu în acțiune. Cred că mi-ar fi mai ușor să spun ce n-am învățat, dar o să mă străduiesc să spun ce am învățat totuși. Darius m-a învățat ce înseamnă să nu renunți la visul tău. Școala Axis Altea nu ar fi acum aici dacă nu ar fi existat tenacitatea lui. Am spus puțin mai devreme că mie mi-a luat 1 an de zile să mă hotărăsc și să mă conving. El deja era convins. Al doilea lucru pe care l-am învățat de la el, de care nu eram neapărat, adică nu puteam să-l numesc, nu că nu eram conștient, dar nu puteam să-l numesc, este ceea ce mi-a oferit cu această emblemă, care este autentică, și mi-a spus că eu sunt femeia care nu pierd niciodată, ca să fie citatul corect. În sensul că bănuiesc eu că... Nu ți-a tradus? N-a vrut să-mi traducă. Ok. Și bănuiesc eu că se referă la această abilitate a mea de a transforma chiar și eșecul într-o treaptă care mă duce mai departe și îmi dă și mai multă putere. Sau eșec, pierdere, neînțelegere. Iar emblema asta n-am primit-o de mult, să știi. Am primit-o... Înainte de podcast? Cândva înainte de podcast? Cândva înainte de podcast, cred că o lună. Ok. Mi-este foarte dragă, mulțumesc. Este emblema reală a grupului de comando în care el a activat vreo 6 ani, 9... Mulți ani. Dincolo de acea emblemă pe care văd că o porți cu multă onoare, aș vrea să știu ce înseamnă și celelalte 2 embleme. Aceasta este emblema școlii Axis Altea. Da. Și o pun atât de mare pentru că am fost întrebată de nenumărate ori, am una mai micuță, cam jumătate cât asta, și purtând-o am fost întrebată dacă sunt polițistă. Și am obosit să spun că nu. Și atunci o port așa mare, dar aceasta este emblema școlii noastre. Da. Și emblema aceasta a pornit de la această broșă pe care eu am primit-o acum 4 ani de un Crăciun, care mi-a plăcut și pe care am purtat-o constant, pentru că oamenii își văd fața reflectată în ea și se schimbă instantaneu. Bună idee. Mulțumesc. Văd că în partea dreaptă porți o emblemă pe care ai descoperit-o acum 4 ani, unde văd așa linii curbate, nu văd nimic de structură,
văd lucruri emoționale, pe când în partea stângă, nu întâmplător te întrebau oamenii ce te întrebau, dar văd acolo multă structură, mult cadru și multă disciplină. Are vreo legătură Darius cu emblema aceea? El a creat-o. Ghicitoare. El a Am vrut creat-o. doar să mă conving că încă mai văd bine. Dar hai să spun ceva. Te rog. Un paradox. Numele școlii este Axis Altea. Da. Axis înseamnă axă în latină. Axă, da? Deci un băț, Ok. o structură, da? Da. Altea înseamnă în greacă vindecare, suflet vindecător. Întrebare. Cine este Axis și cine este Altea? Păi Axis este el și tu ești Altea. Exact pe dos. Eu sunt Axis. Corect. Gata. Că am înțeles unde am căzut în capcană, dar exact așa este. Exact așa este. Da. Eu sunt mintea rece. Darius mă necăjește uneori și îmi spune că mintea mea este rece precum calculatoarele de la NASA. Și în completare, ca să îndulcească, spune că am o inimă mare cât Jupiter. Mama, asta înseamnă că știe computerele de la NASA și eu l-am întrebat atât de puține în podcast. Însă Data viitoare, în episodul următor, recuperați. Vorbim despre computerele de la NASA. Uite, am reținut un lucru, dar n-am reușit să te întreb pentru că nu am vrut să te întrerup. Ai spus că în tabere ajungi să-i duci pe oameni într-o zonă de furie ca după să vină Darius să le explice și să le arate ce să facă cu furia respectivă sau să o proceseze diferit, să facă ceva cu ea. Întrebarea este, cum ajungi tu pe un om să-l duci într-o stare de furie? Ai 3 zile la dispoziție să-ți explic? Nu, am dispoziție prima dată să facem acest podcast. Sunt mecanisme psihologice pe care eu le activez. Dar aș vrea să lămuresc un lucru. Te rog. Toată partea de explicație este înainte. Uh-huh. În prima zi de tabără explicăm, creăm spațiul în care omul să se simtă în siguranță, să nu se simtă judecat, să nu se simtă băgat în corzi, să nu se simtă rușinat de manifestări, să nu se simtă stânjenit. Se creează cadru, după care o luăm treptat, pornind de la semnificație. Ce înseamnă furia? De exemplu, furia înseamnă și apare atunci când limitele mele nenegociabile sunt încălcate. Este o explicație. Da? Și atunci, de aici pornind, te duc treptat din rațiune în emoție. Darius îți explică înainte ce ai de făcut, în funcție de exercițiu. Dacă, de exemplu, suntem la exercițiu de lovit sacul de box, oamenii nu știu cum să lovească sacul de box și te trezești că își luxează încheietura. Îți explică chestia asta. Dacă, de exemplu, există un costum, se numește Blackman, cred, sper că am pronunțat corect, Blackman, în care Darius se îmbracă, îți dă o bâtă în mână și lovești. Iar el nu simte nimic. Dar se lovește într-un fel. Eu sunt acolo să coordonez omul, să-l trec prin trăire, el este acolo ca să preia trăirea, el Darius. Când trecem la partea practică, nu durează mai mult de 2 minute, 3 maxim. Furia este foarte mare consumatoare de energie. Nu poți să dai cu pumnul, e trăit de mine. Deci o vorbesc din experiența mea asta. Mi-a pus mănușile de box în mână, l-a îmbrăcat pe unul dintre monitorii înseamnă ajutoarele lui, l-a îmbrăcat în acest costum de Blackman și mi-a zis, dă în el cât poți. Ba nu era în Blackman, era normal. Și a zis, dă cât poți. 40 de secunde am reușit să dau? Maxim. O altă fată cred că a reușit vreo 1 minut și 10. Intensitatea este mare și automat că durata nu poate fi. Exact. După care luăm pauză, așezăm, ne relaxăm, se numește debriefing, se numește
se numește recompensare, reliniuță compensare, adică a compensa din nou. Sunt niște etape. Ne odihnim, facem niște exerciții de respirație, după care iară intrăm într-un alt tip de exercițiu, în care descărcăm de semnificație. Sunt pași. Nu poți să sari etape, n-ai cum. Pentru că după aceea, nefiind îndeplinită, te întorci tot acolo. Din ce înțeleg, le faceți cunoștință cu toate etapele prin care ei pot trece, le experimentează, sunt într-un control acolo, adică într-un control sigur, într-un spațiu, Într-un mai bine spațiu zis. sigur. Un spațiu, nu control, într-un spațiu sigur, încât ei să poată să facă cunoștință cu toate aceste stări, ca după ei conștient, în primul rând, să nu mai opună rezistență la ceea ce li se întâmplă. Și parțial, bineînțeles, că asta ar însemna să aibă și acolo un cadru la fel de sigur. Iar pe Darius nu poate să-l ia toată lumea acasă și nici pe tine. Dar ceea ce consider eu că este și mai important este faptul că din această tabără, din multitudinea de tehnici pe care noi le punem la dispoziție, ei își vor alege 1, 2, 3 pe care le pot practica. În momentul în care recunoști trăirea, recunoști stimulul, recunoști declanșatorul și deja știi cam care este traiectoria, știi ce ai de făcut ca să o ții sub control. Și sunt tehnici, sunt o grămadă de tehnici, ca și în carte. Cartea mea este foarte plină de tehnici. Te referi la cartea aceea? Mă refer la cartea aceea. Ok. Dar îți alegi de acolo 2, 3, în funcție de ce vrei și pe alea le practici tot timpul. Dar există la un moment dat ca emoția să fie mult prea puternică și să nu mai țin cont că am alternative? Da. Ajungem aceea la furia roșie și din furia roșie dai în acea turbare. Și atunci devine destructiv. Dar oamenii pot folosi aceste metode doar în momentul în care sunt la un nivel mic cu furia, nu? Adică mi-ai spus că are mai multe nivele furia. Da. Okay. Pot folosi până aproape de turbare, inclusiv când este la început furia roșie, aceea în care simți că explodezi, că de-aia se zice roșie, fiindcă te înroșești tot, este fluxul de sânge foarte puternic către extremități, te încălzești foarte tare și te manifesti ca atare. Până și acolo poți să te duci, dacă ai o oarecare disciplină. Una dintre valorile școlii Axis Altea, de fapt prima, este disciplina. Și atunci tu, exersând disciplina și autodisciplina, cumva poți să te stăpânești. Ximena, mi-ar plăcea să știu. Te rog. De la tine. Așa cum știm cu toții oamenii când se simt nesiguri, simt frustrare, furie, am observat că recurg la pastile. Nu știu de care, nu știu câte, însă îi liniștește repede. Ceea ce vreau să te întreb pe tine este: ce blocaje reale apar în oameni după ce folosesc scurtături? E mai greu de lucru după cu ei? Știi care este prima consecință? Nu aș merge pe blocaje, dar aș merge pe consecințe. Știi care este prima consecință? În momentul în care întrerupi pastilele, nu poți să mai controlezi manifestarea. Wow. Pentru că este exact ce am spus mai devreme, sari niște etape. Și în momentul în care ai întrerupt anestezicul, viața te întoarce acolo de unde ai întrerupt ca să rezolvi. Problema știi care este? Că manifestarea este de N ori mai puternică. Și este proporțională cu timpul cu care la pastile. Ce le-ai recomanda celor care pot avea intenția asta? Dacă pastilele sunt recomandate de un medic psihiatru, să le iau o perioadă. Eu nu sunt medic psihiatru și nu pot asuma întreruperea unui tratament. Pentru că în anumite condiții stricte,
pastilele te ajută să funcționezi. De exemplu, episodul de depresie severă apare datorită unei scăderi drastice a hormonului numit serotonină. Și atunci ți se dau excitante cu efect excitator ca să producă sintetic serotonină și să te mențină într-un interval relativ normal. Dacă le întrerupi, te duci înapoi în sindromul depresiv. În același fel, când ai exces de dopamină sau când ai exces de serotonină sau când, alte substanțe, nu le mai numim acum, dai în tot felul de alte comportamente deviante. Și atunci le iei, dar le iei sub supraveghere medicală, ca să funcționezi corect. Dar dacă le iei pentru că ești anxios, umblă puțin pe la niște convingeri, găsește-ți un terapeut bun, citește o carte și aplică. Știi, anxietatea este frica fără obiect. Furia se manifestă diferit de la o femeie se manifestă diferit decât la un bărbat? La care furie ne referim acum? La nivelul 1. La nivelul 1. Mă gândesc care este cea mai des întâlnită. Cea mai des întâlnită este frustrarea dusă la extrem și furia reprimată și explozivă. Și furia exprimată și explozivă seamănă și la femeie și la bărbat. Doar că bărbatul, fiind mai puternic, femeia femeia mai mult țipă în primă fază, după care lovește sau aruncă cu obiecte, iar bărbatul întâi lovește. Și dacă mai are putere, după aia țipă, deși nu prea mai are putere. Deci să înțeleg că o femeie care are această frică eu i-am spus level 1. Pentru mine e mai ușor așa. Level 1, bine. Cu toate că n-are nicio treabă cu ceea ce ai spus tu, reprimată. Vreau să știu ce alte simptome, adică cu ce dezavantaje mai vine la pachet faptul că nu înțelegi ce ai și nu încerci să rezolvi. Doar cu faptul că țipi uneori? Nu. Ca să poți să înțelegi ce ai, trebuie să înțelegi ce a declanșat. Ok. Oamenii care lucrează cu noi mă cunosc pe mine pentru câteva clișee, să le zicem. Și primul clișeu este că eu întotdeauna încep cu definiția. Ce este furia? Încălcarea limitelor personale, încălcarea valorilor nenegociabile, încălcarea teritoriului, în cazul bărbaților, încălcarea a ceea ce eu consider ca fiind extrem de important pentru mine. Încălcarea ocazională creează un puseu, să zicem. Încălcarea repetată creează furie manifestată. Când știi ce înseamnă ce trăiești, deja poți să te uiți în mediul tău exterior și interior și să începi să-ți pui tu întrebări. Eu nu o să-ți spun niciodată, Mădălin, tu te-ai înfuriat pentru că 1, 2, 3, 4. Dar îți spun, furia înseamnă încălcare flagrantă și repetată a. Și încep să-ți spun. Și tu deja ai început să cauți ce se întâmplă cu tine când ești furios. E o schimbare de perspectivă? Este. Asta face școala Axaltea. După care eu vin și îți spun, ca să rezolvi acest episod de furie, pentru că cineva, fără să știe sau cu intenție, ți-a încălcat niște limite, poți să faci 1, 2, 3, 4 și îți dau 4 tehnici sau 5 sau 10. Și tu ți le alegi pe acelea cu care te simți cel mai confortabil. Foarte interesant și vreau să te întreb, sunt persoane care au 60 plus. Da. Și deja ei știu foarte bine cum au trăit. Aceste persoane știu foarte bine cum au trăit și au următoarea
următorul răspuns pe buze mereu. Așa cum am trăit până acum, pot trăi și de acum încolo. Cine îi ține? Nu-i ține nimeni. Întrebarea este, această metodă, aceste tehnici pe care voi le aveți în această școală, pot schimba într-adevăr și oamenii de 60 plus care au aceste convingeri? Există o condiție fundamentală. Și asta este valabilă pe toată planeta, indiferent de vârstă, indiferent de cultură, indiferent de nivelul social sau nivelul intelectual. Un om se schimbă când are un motiv foarte bine întemeiat să o facă, iar beneficiile schimbării sunt mai mari decât beneficiul pe care îl are rămânând în situația în care este. De ce vrei să te schimbi? Apoi m-am plictisit. Ok, te-ai plictisit. Așa și? Dacă te-ai plictisit, trece. Știi? Adică, indiferent câtă presiune ai pune pe om, indiferent cât l-ai șantaja, cât l-ai amenința, cât l-ai ruga, omul se schimbă doar când are un motiv foarte bine întemeiat. Altfel nu se schimbă. Altfel sunt doar acele ciclicități. Mă schimb, fac efort, uite, am bifat, ia uite, am fost la terapie, vezi, ia uite ce bine mă simt, după care, ce să fac, am recăzut că așa este, n-am ce să fac. Dar de fapt el n-a vrut niciodată să iasă 100%. Pentru că e un proces dureros. Îți mulțumesc. Vreau să beneficiez de cunoașterea ta și să-i blochez pe cei care se uită acum la noi Așa. prin întrebarea ta pe care o spui multora și abia aștepți să le vezi reacția. Întrebarea pentru care eu sunt recunoscută peste tot. Ce vrei să obții? E un prilej bun să aflăm ce vrei să obții. Atât. Da, atât. Nu te întreb de la viața ta, de la cariera ta, de la Te duci tu familia ta. singurel. Te duci tu singurel unde simți nevoia. Ce vrei să obții? Mi-a plăcut că în momentul în care mi-ai pus mie această întrebare, eu venind dintr-un mediu în care eram strateg în mijloace de comunicare, spuneam, Ximena, ce mă întreb de fapt? Ce vrei să afli? Ce vrei? Și tu îmi spuneai, eu vrei să-ți răspund? Păi eu te-am întrebat. Mulțumesc. Și zic, băi, nu înțeleg eu bine. Deci Chiar nu femeia înțeleg asta are eu o bine. problemă. Și era de dat la o parte tot ce știam. Exact. Și zic, Doamne, dar eu am fost prin școli unde mă învăța specificitatea. Dacă n-am întrebarea specifică de la bun început, ce răspuns să dau? Că o să dau tot un haos. După când am înțeles mecanica lui, zic, Atât. pe bune, Da. îmi spune imediat ce arde, ce prioritizez, ce tot ce... A fost genial. Mulțumesc. Îți mulțumesc și îți mulțumesc că ai lăsat-o și celor de acasă. E de lucru. Eu vă spun sincer să aveți curajul să răspundeți, pentru că o să vă ofere un răspuns la care nu v-ați fi așteptat. Vreau să vorbim un pic despre carte, dacă ești de acord. Te rog. Și să-mi spui, în primul rând, care e motivul pentru care ai scris-o? Povestea asta cu scrisul cărții este... A început în facultate, acum 20 de ani. Când profesoara cu care mi-am dat licența mi-a recunoscut talentul la scris și m-a îndemnat să scriu. Și am zis, te scriu eu. Ce? Eu și scrisul, comparându-mă cu marii autori. După care ideea a rămas în sertar. Titlul cărții, Poveste pentru un necunoscut, de atunci vine, din facultate. Când am scris o alegorie pe care am prezentat-o la un seminar și care a lăsat 250 de oameni într-o liniște totală. În fine, eu am un talent așa să-i blochez pe oameni, cum de altfel am făcut-o și cu tine. În fine, și după aceea am mai cochetat puțin, dar nu mi se așezau și când am început povestea cu live-urile și când Darius a cerut la un moment dat așa mai mult într-o glumă ironică și i-am dat ce scrisesem, nu m-am mai slăbit. Și am zis da, până când în noiembrie anul trecut, una dintre studentele noastre a reușit să-mi smulgă o promisiune că voi termina cartea și că o voi scoate înainte de sărbători.
și am terminat-o în 5 zile și 4 nopți. Ai terminat-o sau ai scris-o toată? Am terminat-o. Era scrisă cam jumătate, o scrisesem așa când mai mi-aduceam aminte, dar am terminat-o puțin mai mult de jumătate, am terminat-o în acea săptămână, în care Darius, crezând că mă ajută, m-a dus într-o stare de nervi, de frustrare, m-a epuizat atunci și aș fi vrut să mă ducă în starea de a scrie, dar prin altă metodă, dar a avut efect, însă îmi doresc să nu mai facă. Te întrebam de perioadă, pentru că sunt oameni Te rog. care efectiv într-o zi pot scrie o carte, ajung într-o transă, și sunt canale și reușesc, și sunt alții care stau și 10 ani, diferă foarte mult de structura fiecăruia până la urmă, plus că această carte nu cred eu că este doar o poveste de viață, ci este și o multă cunoaștere aici, nu? Dar nu e poveste. Asta îți spun, că nu e o poveste de viață. Nu. Are și poante, are și glume, are și... Păi văd din cuprins. Și dacă tot am pus mâna și mă uit pe acest cuprins, eu rog. am nevoie să beneficiez de un răspuns autentic, Te rog frumos. pe care un cititor nu-l poate obține. Însă eu sunt norocos și te întreb, unde se duce mâncărimea după ce o scarpini? Nu se duce nicăieri. Sau dacă vrei, în țara mâncărimilor. Unde este țara mâncărimilor? Acolo. De ce se duce acolo? Fiindcă n-are unde în altă parte. Am înțeles. Îi e bine acolo? Probabil că da, dar până când se plictisește și se întoarce. Am înțeles. Eu pot locui acolo? Puțin probabil decât dacă te transformi într-o altă mâncărime. Super, mă bucur. Adică dacă citesc tot capitolul, nu e capitol, mă rog, subcapitolul cu unde se duce mâncărimea, efectiv asta aflu? Da. Am luat-o de la neurologie și medical, ce se întâmplă la locul unde te scarpini și care sunt efectele, după care m-am dus în psihologic. Uite, Te rog. eu cartea lui Darius am citit-o pe nerăsflate atât cât s-a putut și cum s-a putut în online, dar văd că tu mă faci să-ți citești și cartea ta. De ce n-ai face-o? Păi, așa este, de ce n-aș face-o? Ai văzut cum ai răspuns unei întrebări pe care nici măcar n-ai prevăzut-o? Bun. Ce era cu mâncărimea? Mâncărimea? Ai zis că te uiți în capitol și Am citit câteva lucruri să văd dacă păstrez linia răspunsului și într-adevăr păstrez linia răspunsului pe care mie mi-ai dat-o. Deci beneficiez de autenticitatea ta și aici. Care sunt programele pe care le are în față ca unelte școala? Și cât durează aceste programe? Sunt 3 programe principale. Furia și gestionarea ei, pe care deja am explicat aici în program. Programul numărul 2 este despre frică și transformarea ei din inamic în aliat, pentru că frica nu se vindecă, frica nu o vindeci. Frica merge cu tine pentru că este un mecanism biologic de supraviețuire, n-ai cum să-l scoți. Și aici mergem pe general, dar și pe specific, pentru că, de exemplu, frica de înălțime, frica de acțiune, le lucrăm, să zicem, în tabere de escaladă, unde are preponderent Darius, escaladă, da? Sunt oameni cărora le este frică, sau de via ferata. Este asemănător cu escalada, doar că sunt niște trepte din fier bătute în stâncă și trebuie să mergi acolo. Sau drumeții montane, mai puțin asta. Dar fiecare frică specifică are o activitate specifică cu care lucrăm. Mai există cel de-al 3-lea program, saturația. Nu am înțeles cât durează. Te rog. Al doilea? Nici n-am spus că toate durează la fel. Saturația, când mintea ajunge într-un impas, când nu mai ai claritate de ce faci, pentru ce faci, când faci repetitiv același lucru și pur și simplu te saturi. Și nu mai vrei. Nu mai vrei.
Da? Ajungi și la epuizare și toate acele. De ce? Pentru că dispare, sau nu dispare, se estompează motivul pentru care faci. Și atunci ce facem aici? Obținem din nou claritate. Și mai Să există facem același lucru în continuare sau să facem într-adevăr ceva diferit. Exact. Dacă ceea ce faci deja îți place, cum te recalibrezi? Cum îți găsești din nou plăcerea? Poate ai nevoie doar de o pauză. Poate ai nevoie să pleci într-o vacanță. Poate ai nevoie doar să-ți aduci aminte de ce ai început. Sau care este scopul. Sau ce vrei să obții. Mă gândeam eu. Hai. Și mai sunt 2 programe care sunt pentru avansați și unul este programul meu de suflet, Body Reset, pentru că nu este despre dietă sau despre sport sau despre ce este despre lucru cu imaginea de sine și cu convingerile limitative și nu înseamnă că trebuie neapărat să slăbești în 15 zile, ci cum te transformi pentru toată viața în funcție de ce vrei să obții. Și mai este un program care, într-adevăr, a luat ființă la inițiativa lui Darius și inițial eu l-am privit cu foarte multă suspiciune, dar vorbind cu oameni de decizie din corporații, mi-am dat seama că este nevoie. Sunt aceste stagii sau tabere de autoapărare pentru femei. Wow. În care lucrăm și frica, lucrăm și furia, lucrăm și imaginea de sine, lucrăm și saturația și de ce nu spunem nu și tot și le înglobează pe toate. Și e o minunăție de program ăsta. Este o minunăție de program, însă vreau să te întreb dacă autoapărarea poate să dezechilibreze masculinul dintr-o femeie. Deloc. Doar întreb. Deloc. Sau să aducă mai mult masculin decât feminin și să nu mai fie o balanță. Nu. După cum mă observ, eu sunt pe tocuri. Eu sunt tot, mie îmi place să spun despre mine că sunt ladylike. Lady cu L mare, da? Deci acea doamnă din societate. Eu nu alerg, eu nu mă bat, eu nu fac. Și cu toate astea am trecut prin 2 stagii de genul acesta și am învățat tehnici de apărare cu care să pot să mă salvez. Nu devin expertă în karate. Ok. Nu fac flic-flac pe spate de 3 ori și fac nu știu ce. Nu. Am învățat, de exemplu, cum să-ți scot ochii ca să pot să fug. Ok. Am învățat cum să îți găsesc 2 puncte sensibile pe mână, tu bărbat, da, 100 de kg și cu 2 capete mai mari decât mine, ca să slăbesc mișcarea, să mă eliberez din strânsoarea ta și să fug. Unde să fug până când scot telefonul și sun poliția sau ajung într-un loc plin de lume sau văd o mașină de poliție. Înțeleg. Atâta se învață acolo. Dar ca să ajungi la punctul ăsta, trebuie să treci de convingeri limitative, de acele bariere impuse de societate. O femeie trebuie să fie cu minte la locul ei, taci din gură, stai cu minte, nu spui nu, trebuie să ai grijă de alții și trebuie să treci prin astea. Și asta generează frustrare, generează furie, generează frică, dar ce o să zică lumea, dar ce o să-mi facă bărbatul, dar ce o să... Știi? Și după aia ajungi să înveți cum să-i scoți lui ochii. Bine, nu-i scoți efectiv, dar cum să-l rănești la ochi ca să poți să fugi. Spune-mi, te rog frumos, la finalul acestui podcast, unde găsesc oamenii mai multe detalii și cum pot intra în contact cu voi? Există 2 pagini, de fapt 2 conturi, care sunt aceleași pe toate rețelele de socializare. Ximena Ștefan, Axis Altea, Darius Decebal, Axis Altea și există un site, axisaltea.ro. Okay. Acolo găsești și cărțile, acolo găsești și programele și... Păi ne-ai tot vorbit de TikTok și pe TikTok când? De luni până vineri de la 9 dimineața și 9 seara. De 2 ori adică? Da. Nu de la 9 la 9. Nu de la 9 la 9, nu. De la 9 dimineața, ora României, ora 9. Cine intră, tu sau? Eu. Da. Și 9 seara, tot eu. El intră doar marțea și vinerea. Doamne, câtă structură. Doar suntem școală, nu? Da.
Felicitări că Mulțumesc. reușiți să puneți în aplicare pe o structură de genul acesta 9, de când ai zis de luni până vineri? De luni până sâmbătă. Sâmbătă intrăm seara și facem de obicei seară de poezie, de lectură, de mai pe relax, pentru că oamenii au nevoie și de aceste momente în care eu, apropo de asta, cartea de poezie a lui Darius are audiobook în care eu recit. De ce? Pentru că oamenii de pe live au cerut Ce frumos! și au zis vrem. Și atunci le-am dat. Da, eu văd foarte util să aduceți răspunsuri și să puneți în aplicare dorințele oamenilor, sigur, după ce le analizați un pic, însă așa văd că vă puteți forma o audiență din ce în ce mai mare și să aveți o utilitate care să vă facă să faceți programe din ce în ce mai utile, mai eficiente pentru oameni. Doar pentru ei este școala. Pentru că dacă am fi vrut să dăm un tun și să fugim cu banii în lume, Ați fi dat un tun și ați fi fugit cu banii în lume. lume. Și nu mai eram aici. Corect, Știi? corect. Dar ceea ce vrem să facem, eu mi-am dorit, când am luat hotărârea, am luat-o pe 11/1/2026. 11 ani. 1/2026. Îmi Zi de spui date vibrație pentru... Asta te întreb. 1. Păi 1, ai 11-le, mă rog, Am social, unu. maestru, ai unul din... Am un an și atunci am luat hotărârea și am spus-o public, pe live. În acea noapte am avut, cred că vreo 180 de persoane în live și am spus public, din acest moment, orice s-ar întâmpla, școala Axis Altea o să meargă numai înainte. Ți-aduce aminte? Eu nu pierd. Corect. Te felicit. Mulțumesc frumos. Încă o dată îți spun că, din punctul meu de vedere, sunteți pe o linie de destin care cere evoluție cu o viteză la care nu vă așteptați. Așa că dacă spre sfârșitul acestui an o să vă spună, acum v-ar spune cineva, vezi că o să se întâmple, doar bucură-te că o să se întâmple și nu că, dar stai puțin că e cam greu, cum chiar școala așa, fizic și cu mii de oameni și asta cere de la noi an. Ximena, mulțumesc! Eu îți mulțumesc, Mădălin. Dragilor, vă mulțumesc foarte mult că ați stat cu noi până la finalul acestei emisiuni. Vă recunosc pentru că vreți să aflați mai multe și să contribuiți și voi la rândul vostru prin tot ceea ce aflați. Eu sunt Mădălin Dumitru, vă mulțumesc pentru atenție, pe curând! Îți mulțumesc că ai văzut acest video. Podcast pentru suflete nu este despre apariție, este despre sens. Dacă simți că vocea ta poate aduce claritate sau o perspectivă care ajută oamenii să se înțeleagă mai bine, te poți înscrie să devii invitat pe podcastpentrusuflete.ro în secțiunea Hai în podcast.